De nebune ar spune unii, dar fără să știe că nebunia noastră este bine definită și are un scop foarte important. Pentru că prin această tehnică noi putem combate un dăunător ferice pe care îl întâlnim în grădina noastră, atât în atacul plantelor leguminoase, cât și în cel al pomilor. Trebuie să știți că în Germania cele mai mari atacuri ale acestui dăunător are loc în plantațiile de cireș și în culturile de căpșuni. Dar până să vă explic despre ce este vorba și să vă detaliez tot procesul, mai bine haideți să vă arăt cum se procedează, după care facem scurtul comentariu în care vă explic exact despre ce este vorba. Și totul începe cam în felul următor. Luați un recipient, o găleată sau o mână liberă, vă duceți printre pompe unde puteți dumneavoastră și mergeți acolo unde găsiți niște pietre. De obicei ar fi de preferat să fie niște pietre mai plate, mai subțirele, mai sensibile, pentru că acelea dau cel mai bun randament. Cam cum ar fi acestea ale mele de aici. Eu, în loc să le arunc, le-am păstrat pe acestea, care sunt numai bune de placat, dar așa cum vedeți sunt foarte netede și oarecum poroase, adică țin umiditatea. Le iau, le pun într-o găleată. Eu mai am unele acolo puse la umezit, dar o să vă explic imediat despre ce este vorba. Da? Și plecați cu ele și le împrăștiați prin grădină. Prin diferite locuri. În grădina cu legume. Da? Dar să avem un contact foarte bine al acestor pietre cu sol. Acolo unde avem brazdele cu ceapă sau cu usturoi sau orice alte plante, la fel, să facă foarte bine contact cu sol. Le putem spune chiar și acolo unde ați săpat pomii, la fel, ba chiar și prin iarba proaspăt cosită, în anumite zone, astfel încât dumneavoastră să puteți să tăiați gazonul cu trimmerul sau cu mașina, fără ca acestea să fie afectate. Dar de ce facem acest lucru? De ce ne umplem grădina cu pietre? Așa cum am spus, de nebun, nu? Nu. De vină este următoarea gânganie. Aceasta de aici este de vină. Vă dați seama ce este? Da. Este un melc fără cochilie. Un limax, așa cum îl denumesc unii și alții. Uitați-l ce voios este și cât de mic este în acest moment. Dar el se va face mare, va crește enorm de mult. Ia uitați-l ce a pornit la goană. Și acești melci sunt unii dintre cei mai mari dăunători, în special al plantelor leguminoase. Atunci când mergeți în grădină și găsiți plantele perforate, găurite, mușcate dintr-o parte, dintr-alta, ați tinde să credeți că sunt de vină omizile. Nu, este de vină acest melc. Ce fac, să-l arunc la vecinul? Nu îl arunc la vecinul și nu-i fac absolut nimic momentan, dar haideți să discutăm despre ei. Este vorba despre moluscocide, adică melci fără cochilie care vin și vă atacă în special culturile plantelor leguminoase. Distrug partea vegetativă a acestora, distrug și fructele, și legumele, și tot ceea ce putem întâlni în grădina noastră, ba chiar atacă și arbuștii, cum ar fi căpșunul, cum ar fi coacăzul, agrișul și așa mai departe, iar acești melci decimează într-adevăr producția noastră din grădină. Și o să vă întrebați, băi, dar nu prea am văzut. Păi n-aveți cum să-i vedeți, pentru că comportamentul melcilor este următorul. Ei, în momentul în care timpul este cum este acum, întunecat, noros, umiditatea aerului este ridicată, atacă și în timpul zilei. În schimb, când avem soare arzător și sunt probleme cu căldura afară și temperatura aerului este una ridicată, ei stau la adăpost, pitiți pe sub diferite materiale, cum ar fi acele pietre. Și imediat o să vă spun despre ce este vorba. Adică ei în timpul nopții vin, atacă, după care, odată cu venirea zorilor, acești melci caută refugiu. Și vor căuta refugiu în locuri umede, în locuri umbroase, astfel încât acel mucus care se află pe suprafața lor să nu fie afectat de razele solare și să nu se deshidrateze și respectiv să moară. În mod normal, chimic, aceste moluscocide pot fi combătute cu substanțe chimice sub formă de granule, care sunt o formă de hrană, la fel ca și în cazul coropeșnițelor, care conțin un atractant, adică o mâncare plăcută, un miros, o aromă plăcută melcului, dar este otrăvită. Acele granule trebuie să le aduceți, să le presărați prin grădina de legume, lângă pomii dumneavoastră, peste tot, să mănânce melci și să moară. Problema este că otrăvim pământul, otrăvim mediul, nu mai stăm de vorbă cu referitor la asta. În schimb, aceste pietre pe care vi le-am arătat eu sunt cea mai bună soluție. Și cu ajutorul lor putem scăpa de ei într-un mod natural și foarte eficient. Chiar dacă mai sunt alte metode prin care putem face astăzi vreau să discutăm despre aceste pietre. Și așa cum v-am spus, aceste pietre reprezintă un refugiu al acestor melci. Ele, în momentul în care le puneți dumneavoastră prin grădină, prin iarbă, pe unde vreți dumneavoastră, vor acumula sub ele
toți acești indivizi. Adică cei care sunt prezenți în grădina cu legume, în momentul în care vor căuta un refugiu, unde vor căuta? Ori în pământ, ori sub o suprafață care nu le face rău, adică care este umedă. Piatra, fiind una poroasă, va trage oarecum umiditatea și va crea un spațiu tampon între partea de sol și partea de piatră, umed și cu toate caracteristicile necesare ca acest melc să nu se deshidrateze. Și instinctual el va veni și se va lipi de această piatră, se va piti sub această piatră. Și chiar acum, dacă aveți în grădină pietre, lemne sau ce vreți dumneavoastră, mergeți și uitați-vă, decât că melcii sunt atât de mici, așa cum vi-am arătat eu. Este jumătatea lunii mai și de-abia încep să se dezvolte, pentru că apogeul atacului lor va fi după 5-10 iunie. Dar și acum ei se hrănesc. Iar dumneavoastră, tot ceea ce trebuie să faceți este să veniți periodic, o dată la 2-3 zile, să luați aceste pietre de acolo, le întoarceți, curățați melcii într-un vas, le puneți înapoi și reveniți la 2-3 zile. Iar cu cei care i-ați curățat, faceți ce credeți de cuvință. Și astfel dumneavoastră veți decima populația nici mai puțin de 2 săptămâni, fără să vă otrăviți pământul, fără să vă otrăviți mediul înconjurător. Știți cât am căutat eu melc la mic? Nu o să vă vină să credeți, pentru că la mine în grădină, pur și simplu, nu știu, 0,05% poate mai găsești cât un melc, cine știe pe unde, pentru că cu această tehnică și nu numai, am reușit să scap de ei. Și aceasta este o metodă bio prin care puteți decima, prin care puteți distruge acest prădător natural al culturilor noastre într-un mod cât mai simplu, cât mai sănătos, dacă aș putea spune, va chiar poate fi și distractiv dacă vă puneți copiii, să-i învățați de mici, să se ducă, să-i curețe de acolo și să facă ceva cu ei, astfel încât dumneavoastră să aveți o grădină curată și să puteți să mergeți și să gustați din fructele dumneavoastră, din legumele dumneavoastră, fără frica ca aceste plante sau aceste fructe sau aceste legume să fie unele otrăvite. Pentru că asta face o travă. Se duce în sol, din sol este asimilată de plantă, planta o bagă în țesut, din țesut merge către organismul nostru prin consum, se acumulează în organism și ne poate da bătăi de cap, lucru pe care nu și-l dorește absolut nimeni. Această metodă nu este prezentată în cartea mea pe care am scris-o, o 101 metode bio pentru casă și grădină. În schimb, în ea mai găsiți 3-4 metode de combatere acestor melci, tot unele naturale, 100% bio, care vă pot ajuta să aveți o grădină curată, lipsită de chimicale. De fapt, de drept, această carte, 101 metode bio pentru casă și grădină, nu este nimic altceva decât o ilustrare amănânțită a soluțiilor, tehnicilor și metodelor bio cu ajutorul cărora, în timpuri nu de mult apuse, bunicii noștri făceau față provocărilor vremii fără ajutorul produselor chimice care ușor au început să ne otrăvească pământul și viața. De aceea am scris-o, 101 metode bio prin care vă puteți proteja grădina, pomii, culturile, dar și casa și alte soluții pe care le puteți face 100% natural, de multe ori mai ieftin decât cele chimice și de multe ori cu randament mult mai mare decât cele chimice. Cei care vreți să o achiziționați, o puteți contacta la numărul de telefon după ecran pe care îl vedeți acum, pe WhatsApp sau mă sunați sau pe mesaj, iar eu vă voi trimite cu plăcere. Costă 75 de lei plus taxele de transport, care nu sunt foarte mari, dar dacă vreți să o aveți și să o lăsați acolo într-un raft prăfuită, poate copiii dumneavoastră, poate nepoții dumneavoastră, poate strănepoții dumneavoastră o vor găsi atunci când aceste materiale din media vor dispărea și nu vor mai fi și vor pune în practică ceea ce ați spus dumneavoastră în practică cândva, pentru din dorința ca și ei la rândul lor să poată oferi copiilor lor sau să poată să mănânce un fruct care nu este atacat de o travă, un fruct care, sau o legumă care are un gust autentic, natural, așa cum era odată, dar mai ales cei care vor să prețuiască cel puțin pământul de lângă casa lor, pe care nu vor să-l otrăvească și vor să audă păsărele cum se audă acum, vor să mai vadă chiar și un melc din ăla, o gărgăriță, o albină, o buburăză, ceva în grădina dumneavoastră. Așa că, dragilor, până la următorul videoclip eu vă doresc toate cele bune și puneți în practică această metodă acum, în momentul în care melcii încep să se dezvolte. Și o să vedeți că randamentul lor va crește din ce în ce mai mare, odată cu cât populația acestor melci se va mulți și vor începe să caute adăpost acolo. Dacă este prea sorit afară și nu se mai face acel tampon, puteți să pulverizați puțină apă pe acele pietre și totul va fi minunat. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!